Ce faci? Îmi dați mi 2 lei? Când? Acum. 50 dai? Ha? 50. Îmi dai? Ce faci, mă? Nu mai zic nimic. Ce zici, bă, boșule? Bă, boșule, cine te bărbierește pe tine? Mămica! Cine, mă? Mămica! Păi tactul? Deci cu ea muncă. A venit de la pușcărie? Da. Când? Acum! Dar ce ai făcut? Te-ai ars la sprinceri? Mă duci un telefon! Băi! Ce-ai făcut? Te-ai ars la sprinceri? Mă duci un telefon! Păi ce-ai făcut? Mă ia pe scen, mă aș. Te-ai ras la sprinceri? Mă duci un telefon? Când? De care? Când? De care? Cu cameră. De care cameră? Cu dăști. Mă duci? Când? De Paște. Cum te cheamă? Fan. Fan. Deci găi, termă, găi, de bucata! Ce zici, băi? Te dracu și mai zici nimic, am așteptat și te bău. Te-ai supărat, mă? Da. De ce? Da, îmi dați tu un leu? N-am. Îmi dați tu un leu? Îți dau 5.000. 5.000 și tu un leu. Găi, de bucata! Vrea, mă, ăștia găini aici? Da. Cine? Vasilica, o vupea. Unde-i? E acasă. Hai că uite, ne cheau. Îmi dați mi 2 lei? Da. Ha? Da, ține telefonul. Îi dă bosul tu doi. Dar ține tu banii. Și tu dai 5.000. Dați-mi banii la băiatul ăsta plânge. Nu mai avem, bă. Băi! 5.000? Ce mă rău, mă, la cap. N-are, mă, n-are. Numai ce-ți Pabuș. Pabuș. Ce să mănânci? Mâncă-te-ți găita ta. Și matina. A? Pa, băi! Pa! Găi!